Ceea ce se întâmplă la mormântul lui Isus Hristos în Ierusalim este adevărat sau este o șarlatonie? Este nevoie de acest foc haric atâta timp cât însuși Isus a spus că cel ce crede în El nu-l va lăsa niciodată, va fi cu El mereu aproape. Cum se explică acest lucru? Însăși cuvântul foc haric este foarte asemănător ceea ce s-a coborât acolo cu aceleași limbi de foc care se vorbește în ziua Cincizecimii, când Duhul Sfânt în chip de limbi de foc s-a coborât peste apostoli. Ceea ce se întâmplă, lumina din Ierusalim, nu este o chestie obligatorie. Nu este o chestie obligatorie. Vrei crezi, vrei nu crezi, iarăși. Da, au fost studii care au demonstrat franc că acolo, în aceste zile, înainte de apărare, și anume în ziua de Paște, apar niște descărcări energetice extraordinar de puternice care aprind aceste lumânări. Și mai mulți savanți, cercetători, atât din Europa cât și din Rusia, au făcut acolo cercetări cu tot felul de aparataje care arătau niște explozii de energie în atmosferă enorme acolo. Nu avea acum. Și culmea că acolo, în acea biserică de la Ierusalim, nu doar de Paște se întâmplă asta. Pur și simplu de Paște este foarte intens. Iată ce nu știe lumea. Dar sunt și în alte zile. Sunt filme, dacă vreți, documentare care arată chestia asta și o descriu. Deci nu e o chestie chiar așa, pentru că dacă se presupunem că ar fi fost o chestie falsă, credeți-mă, până acum, care este, toată lumea știe despre asta, despre chestia asta, cu siguranță erau mulți care aveau să o dovedească de mult că e fals. Foarte ușor o demonstrau. Dar ceea ce au adus ei să argumenteze că, domnule, că venim cu niște lumini muiete în fosfor alb și nu știu ce și le plimbăm pe acolo în aerul ăla care poate să aprindă de la oxigen. Domnule, în primul rând, în acea biserică, unde lumea este îmbulzită, practic, de unde atâta oxigen? Unul la mână, dar oxigenul scade. Și de ce anume nu se aprinde deodată când intri? Că ei tot stau cu lumânările astea, nu se aprinde lumina aia, pentru că dacă ar fi fost așa, trebuia să se aprinde numai intrat în biserică și luminile, aceste lumânări peste foarte puțin timp să se aprindă. Mai ales că este la început cel mai mult oxigen, ori ei stau mult mai mult timp acolo până se aprind aceste lumini. 2. În timpul acestor procese apar tot felul de fulgere acolo în acea biserică, tot felul de scânteieri puternice în diferite zone. Putem noi spune că nu au avut ăștia ce face? Și au pus camere, au încercat să vadă. Deci sunt mai multe lucruri care se bat cap în cap. Ideea e că oricât de multe argumente nu s-ar aduce, pentru că ai adus tema că dacă Dumnezeu ar veni pe pământ, nu mai bine să vină cumva Dumnezeu pe pământ ca lumea să creadă. Și aici mi-am adus aminte, exact ca și Lumina Sfântă, despre marele închizitor al lui Dostoevski, care a venit pe timpul Închiziției și închizitorul l-a închis. Și citiți marele închizitor. Deci firea umană, chiar dacă va veni Dumnezeu, cum va veni Hristos, l-a răstignit, nu? Va veni acum, credeți-mă, îl va răstigni într-o altă formă, dar îl va distruge, pentru că omului nu este comod. Și omul, dacă nu vrea să creadă, mii de argumente să aduci că nu va crede. Pentru că el deja are o credință că nu-i. Deci orice argument nu ține. Da. Nu. A fost o farsă, a fost orice. Poate să apară acum
sute de îngeri și o să zic că nu, că asta este o iluzie, că s-a făcut nu știu ce. Vor găsi.